Salut, dragile mele! Dragile mele prietene, dragile mele abonate, îndemn și cei care urmăresc canalul să se înscrie la canalul Frumusețea Vârstei Elegante. Continuăm măștele naturistice de la vegetarieni. Astăzi am făcut o măsculiță la domiciliu, deoarece nu ne-am întâlnit cu echipa de vegetarieni din motive tehnice, și vreau să vă motivez să încercați masca din banan cu miere, suc de lămâie și iaurt. Este bananul. Banana este un fruct foarte delicios, gustos, are multe glucide, are multe vitamine B, are potasiu și ajută nu numai la folosirea internă, dar și externă. Banana e binevenită pentru toate tipurile de ten, acneic, mixt, dar mai ales pentru tenul sensibil, uscat, descvamat. Masca din banană se amestecă cu diferite ingrediente. Pentru ten gras, acneic, se poate folosi albușul, fulgii de oves, sucul de lămâie, apa oxigenată, cu argilă se poate, dar masca de astăzi o vom folosi pentru ten matur, deshidratat și antirid. Eu am folosit-o de menținere. Urmăriți și profitați de sezonul bananelor pentru măști naturistice. Măștile naturistice sunt binevenite deoarece nu au substanțe chimice, sunt la îndemână și sunt ușor de folosit. Masca se aplică pe tenul curat, demachiat, pe toată fața se aplică, pe decolteu, pe gât. Se ține până la 20 de minute, apoi se înlătură de dorit cu infuzie de plante, cu mușețel, cu salvie, cu sunătoare, din sunătoare, infuzii din plante medicinale. Folosind măștile din banane, veți avea o piele protejată, luminoasă, lucidă, fermă și catifelată. Profitați de măștile naturistice. Vă invit și la următoarele întâlniri cu vegetarienii și cu măștile lor. Pe curând, vă îmbrățișez și vă iubesc. La revedere!